Vă salut și bun găsit la un nou clip. Am venit până la plantația de viță de vie cu tractorașul Antonio Carraro. Am primit foarte multe întrebări, cum funcționează tractorul, iar nu neapărat tractorul, cum merge freza sau cum poate executa o anumită lucrare. Eu nu l-am probat, doar am mers pur și simplu cu el. Ca și cutie de viteze, transmisie, totul funcționează foarte bine. Deci nu sunt probleme, intră toate vitezele, se deplasează. Și acum am zis, hai să testez freza, să vedem cum merge. Am acest rând între mine și vecinul care oricum nu mai lucrează, via e pârloagă. Am aici rândul acesta, o să dau cu freza. Acum terenul nu este optim, să zic așa, pentru frezat, pentru că este destul de moale, a plouat la noi. Dar o să încerc să vedem cum iese, o să filmez și asta o să fie proba, ca să zic așa. Știu că aici în spate este pe lent, liber și rapid. O să dăm pe rapid, o să fac o singură trecere și cam atât. O să încerc întâi cu vitezele la mic, pentru că am observat când reductorul este pe mic, freza are o anumită turație, chiar dacă acolo este pe rapid dat în față, iar când reductorul este dat pe mare, freza se învârte și mai repede. Deci practic când trebuie frezat pentru prima dată, ar trebui mers pe reductorul mic ca să meargă tractorul încet și freza are o anumită turație, deci nu foarte, foarte mare. Iar dacă pământul este lucrat sau mai trebuie doar puțin încă o dată afânat, poți să mergi și pe treptele la mare și atunci obții o lucrare mult mai bună. Adică pământul se va sfărâma mai bine. Acum la mine aici, vedeți, pământul nu este lucrat. Deci se vede diferența, da? Între acolo am dat cu scarificatorul, aici nu am mai lucrat. Abia ce-am mai curățat puțin tufele astea de mărăcini, că rândul ăsta este mai îngust. Tractorul are o lățime de 1 metru. Freza e mai mică, 85, trebuie lățită. Pur și simplu o să fac o singură trecere până în capăt și vedem cum merge. Haideți să îl pornesc, mi-e cam greu mie cu o mână pentru că trebuie acționat decompresorul. Ia să-l accelerăm puțin. Decompresorul. Și aici e greu tare cu o mână. Hai să-l dau puțin mai în față. O să dăm pe mic. Freza este acționată, o lăsăm jos.
cam ăsta este rezultatul final. Am băgat ăsta. Deci un 15 cm. Pământul e nelucrat. Bucata asta, deci se vede ce bine s-a afânat. Ia uitați cum a ieșit. Mă rog, aici l-am lăsat să meargă singur și na, iau normal să mai fugă stânga-dreapta, dar sper că ați văzut cum funcționează și v-ați făcut o idee. Foarte frumos merge motorul. Cam atât pentru astăzi. Dacă mai aveți ceva întrebări, puteți să lăsați un comentariu și mai discutăm. Până atunci, eu vă salut și vă urez mult spor la treabă.